Bună ziua! Astăzi vă prezint moneda de 25 de cenți, Elisabeta II, al doilea portret. Emitent Statele Caraibe de Est, banca emitentă, banca centrală din Caraibe de Est, pe perioada reginei Elisabeta II. Monede de circulație standard între anii 1981-2000, compoziție cupru-nichel, greutate 6,48 grame, diametru 23,98 mm, grosimea 1,98 mm, formă rotundă, orientarea liniere medalie, sus. Pe avers avem portretul reginei Elisabeta II cu chipul la dreapta, înscrisul Regina Elisabeta II. Pe verso avem The Golden Hind, nava lui Sir Francis Drake, corsar și explorator englez. Înscrisul Statele Caraibelor de Est, anul monedei și valoarea ei în cifre și litere. Marginea este zimțată. Această monedă este din anul 1989, are o valoare nominală de $1, se găsește la vânzare cu valori cuprinse între $6 și $13. Vă mulțumesc pentru vizionare. O zi bună!